Yo, Sedan, el e boss, domină jocul, nici stres. Culări sau fără pe hartă, e în proces. Inputul încet, dar skill-ul prea rapid. În CS e legenda, nu doar un mit. Pe servere intră tactici ascuțite. Adversarii vede pe toți, inimicește. Cu pe mână face reguli, nu discuții. Sedan în joc e ca un rege, fără introducții. Sedan rulează, Sedan domină. Fiecare kill un blitz, o mină. Sedan pe hartă, Sedan strălucește. Rege în CS, nimeni nu-l oprește. Sedan în luptă, Sedan nu cedează. Pe adversari, el îi controlează. Sedan o legendă, Sedan persistă. În fiecare joc el e campion, domină. Rezist. Monster killer. First Sedan, Flesh Sedan, I am the one. Sedan, I got for started. Monster killer. Sedan. First Sedan, Sedan, I am the one. Sedan, Sedan, first Sedan, Sedan.